Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte să începem, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu energia pentru zilele ce urmează, pentru acest weekend sau pentru acel moment în care accesezi această înregistrare. Informațiile de aici au caracter atemporal, însă ne vom uita la vibrația numerelor 22 și 23. Ieri nu am putut fi alături de voi, după cum bine știți. Locuința mea este înconjurată de un șantier foarte zgomotos, iar acum lucrările sunt în pauză. Sper să reușesc rapid și vă asigur, ori de câte ori am ocazia, vin alături de voi cu informații pe care le descarc din câmpul de energie, din câmpul sau mentalul colectiv. Așadar, s-ar putea ca nu toată lumea să rezoneze cu aceste informații, poate nu suntem pe aceeași frecvență. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături, pentru că reveniți aici cu drag de fiecare dată. Va fi o perioadă destul de complexă și de provocatoare și pentru mine să găsesc timp și spațiu să mă desfășor și să înregistrez aceste emisiuni, dar voi face tot posibilul. Atât cât se poate, cu calm și cu răbdare, rezolvăm absolut orice. Vibrația numărului 22 ne vorbește despre grație, bunăvoință sau dezonoare. Vibrația numărului 23 vorbește despre chintesență, despre simplitate sau complexitate. După vibrația lui 21, care spune vitejie și control sau arcana lumea, avem această grație pe care o putem atinge dând dovadă de bunăvoință. O perioadă în care lucrurile pot fi liniștite, până și tranzitele sunt destul de line la nivel energetic, din punct de vedere astrologic. Avem o mică tensiune între Lună și Venus. Luna este în Capricorn, o lună matură, o lună înțeleaptă, dar și o lună foarte orgolioasă și foarte exigentă. Iar Venus în retrogradare în Berbec este o Venus impulsivă care învață sau ne învață acum să avem răbdare și să nu acționăm din impuls. Pot fi pe alocuri provocări pe partea financiară, întârziere ale unor plăți sau provocări pe partea de energie feminină sau cu energia feminină, mai ales cu femeile mature. În cazul în care vă știți în vreun conflict, mai bine evitați altercația, conflictul, dacă vă regăsiți în această situație, și lăsați lucrurile să se așeze de la sine, pentru că nu putem schimba pe ceilalți. Noi suntem sursa schimbării în această lume. Avem o tensiune și între Luna din Capricorn și Soarele din Berbec. Asta ne vorbește despre orgoliu, despre a avea acea abilitate foarte fină, să știm când să cedăm controlul, să știm când să ne retragem, pentru că de fapt așa câștigăm. Este o zi în care dacă dăm, primim. Va conta foarte mult ce dăm, pentru că la pachet, în consecință sau sub efectul de bumerang, vine înapoi către noi ceea ce am dat. Avem un dialog interesant între Saturn, Uranus și Marte. Este o energie, un triunghi foarte compatibil, care cere maturitate și care cere să spui adevărul. Sau nu-i lăsa pe cei de lângă tine să dețină controlul asupra ta. De asemenea, aceste aspecte care se formează cer și următorul lucru de la noi, să ne asumăm responsabilitatea asupra propriei noastre vieți, pentru că nu există salvatori și nimic din exteriorul nostru care să ne urce, care să ne ajute, care să ne împingă de la spate. Doar noi cu puterea minții facem aceste lucruri. Un weekend, o perioadă în funcție de data la care accesați voi acest clip, în care se pot schimba lucrurile, le poți transmuta, te poți maturiza, nu ca vârstă, ci ca perspectivă. Este vorba despre schimbarea percepției în perspectivă. Este vorba despre epifanie, conștientizare. Un weekend care îți poate aduce foarte multe răspunsuri. Pot fi implicații aici și de natură financiară și în zona de relații, unde să spui, să înveți să spui și tu ceea ce îți dorești, sau unde să înveți să nu te impui cu forță, ci mai degrabă prin empatie, prin compasiune, să transmuți impulsul de moment în calmitate. Să vedem ce ne spune și energia. Să fii tu însuți sau însăți. Să lași de la tine, pentru că așa câștigi pe de o parte, iar pe de altă parte să nu te lași călcat în picioare acolo unde simți că este o nedreptate. Flower Power. Simplitatea și liniștea îți vor aduce
câștiguri de cauză. Să nu ne îndrăgostim sau să nu avem așteptări în urma unor proiecții foarte subiective făcute de noi înșine. Asta ne aduce în discuție această perioadă foarte mult realism. Este ca și când ne lovește realitatea fix în față. Exprimă-ți individualitatea într-o formă foarte calmă, într-o formă foarte înțeleaptă și căldură. Cu căldură, cu blândețe, această vară, sau poate aveți de-a face cu cineva din arhetipul leu. Pe de altă parte, leul vorbește despre jovialitate, generozitate, creativitate, despre strălucire, despre a fi văzut, poate fi apreciere, poate fi vorba despre ceva provocări cu niște prieteni, mai ales pe zona de energie feminină, cu niște oameni care nu-și asumă, cu niște oameni care doar cer și nu dau nimic la schimb. Și acum puteți spune, elegant, rafinat, uite cum stă treaba, consider că sunt dezavantajat sau dezavantajată. Și acele lucruri sigur că nu se mai repetă. Poate fi vorba despre cineva care te remarcă, în pofida faptului că poate nu sunteți în același loc, despre o amintire care îți survolează așa planul mental pentru că tu să-ți schimbi părerea, percepția despre ceva ce s-a întâmplat acum ceva ani. Să vedem pe zona de relații, plan material, emoțional. Au vrut să iasă toate deodată. Totul deodată. Poate fi și aceasta o temă, pentru că există o oarecare grabă în a face lucrurile, iar aspectul care se formează între Uranus, Saturn și Marte poate fi interpretat și precum urmează: graba strică treaba. Atenție, nu vă grăbiți la propriu, pentru că vă puteți accidenta, mai ales la cap, să dați cu capul în diverse obiecte. Atenție! Pe zona de relații, în acest set am cartea necunoscutului. Un eveniment care este pe punctul de a deveni parte din realitatea voastră, împărăteasa, 4 de cupe, 8 de bâte. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre cineva din trecut care v-a respins, care acum reconsideră acel aspect. Poate fi vorba despre o revenire asupra unor gânduri sau despre o epifanie, despre o conștientizare foarte puternică. Această carte cu 4 de cupe vorbește despre o traumă, despre o durere pe care nu o conștientizați, care acum iese la suprafață. O durere care te-a oprit din evoluție, o durere prin care tu, practic, manifesti programul de tip nu merit, stimă de sine scăzută și nu pot acționa pentru că nu mă consider suficient de bun sau de bună. În acest moment, energia îți arată că ai și un sistem de suport în jurul tău și te poți baza pe cineva, sau că poți fi și atrăgător, că ești vizibil, că îți poți găsi perechea potrivită, un suflet alături de care tu să înveți ce este iubirea sau să redescoperi ce este iubirea. Un admirator secret care se teme că îl poți respinge, mai poate fi pentru unii dintre voi, sau o persoană care tot încearcă să îți intre în grație, dar care se teme că ar putea fi respinsă sau respins. Pentru aceia dintre voi care aveți o relație deja, este vorba despre a lăsa deoparte tot ceea ce nu funcționează și a merge mai departe. Poate fi vorba aici despre ceva provocări pe plan financiar, dar care își găsesc soluție. Poate fi vorba aici despre faptul că nu auziți suficient de mult cât de apreciați sunteți, dar este doar percepția voastră personală, pentru că nu suntem doi la fel în această lume. S-ar putea ca cel puțin pe parcursul acestor zile tu și partenerul tău să nu vorbiți același limbaj al iubirii. Tu să vrei să auzi cât de apreciat ești sau cât de bun ești, iar partenerul tău să facă lucruri pentru tine sau să aleagă o altă modalitate prin care să-și exprime recunoștința, atracția față de tine și așa mai departe. Ideea este în felul următor. Mi-a venit în minte acum să spun unghiul de fugă. Este ca și când sunteți pe două traiectorii diferite, dar vine momentul în care vă întâlniți.
Dar această întâlnire dintre voi este ca o reflexie. Ceea ce tu simți, la un moment dat se va proiecta în realitatea ta și această carte ne indică faptul că nu suntem conștienți de noi înșine și, consecință, dacă simțim că ceva nu funcționează bine, putem regla noi prin modul nostru de a gândi. Pentru alții dintre voi sau pentru aceia dintre voi care așteptați un răspuns, răspunsul este unul de natură favorabilă. Răspunsul vine, va veni. Poate fi vorba și despre o călătorie care poate s-a amânat sau pe care tot încercați să o faceți. Poate fi vorba despre o răzgândire. Poate fi vorba despre o încurcătură de planuri, iar această încurcătură practic vă protejează pe voi în acest moment de la o anumită situație care v-ar încurca mai mult decât v-ar ajuta. Sunteți protejați în acest moment, se evită sub o formă sau alta o situație neplăcută și energia vă spune să rămâneți liniștiți în locul în care sunteți, pentru că toate aceste lucruri vor trece. Să vedem ce ne aduce această carte necunoscută, pentru că este un weekend cu mister. Avem nodul nord în conjuncție cu Neptun, acolo este o idee care vorbește foarte, foarte pătrunzător despre a spune adevărul sau despre a nu dori să spun adevărul. Un adevăr care poate ieși la suprafață, o nevoie de a ști, o certitudine. Să vedem. Nodul nord din Pești este la 27 de grade și 27 ne aduce în prim plan epifania, percepția sau surzenia. Este ca și când adevărul este în fața ochilor mei, dar eu nu vreau să-l văd. Pot fi tot soiul de evenimente sociale sau de situații, cadre, contexte prin care adevărul să fie în fața ochilor tăi, dar tu să refuzi să-l vezi. Iar acum energia îți spune: deschide ochii, stai liniștit că orice s-ar întâmpla, tu îți revii. Cartea necunoscută, ce ne aduce? Un 7 de cupe, neclaritate. Lucrurile se întâmplă, însă este vorba despre alegerea ta, despre faptul că tu ești încă nehotărât. Există aici o incertitudine, dar care se lămurește. Uite, împărăteasa, trebuie să știi ce vrei. Dă și vei primi, cere și ți se va da, însă graba strică treaba și nu vorbesc doar în proverbe, exact așa este energia, soarele. Soarele din Berbec va câștiga în fața lunii din Capricorn. Asta înseamnă un pic de relaxare, un pic de ordine și de disciplină sau respect. Respect față de sine, respect față de aproape. Să nu ai așteptări de la cei din jurul tău, pentru că vei vedea lucrurile se vor întâmpla mai bine decât le poți tu planifica. Pe de altă parte este vorba despre o situație care nu stă așa cum tu îți imaginezi, ci mai bine de atât. Cineva te respectă, cineva ia o hotărâre în ceea ce te privește și deznodământul acesta este fericit. Poate fi și de natură financiară toată această poveste, poate fi vorba aici și despre resurse, dar și despre casă, la tine în casă. Lucrurile acestea, chiar dacă acum sunt așa sub o umbrelă foarte confuză sau nu prea vezi la 1 metru în fața ta, vei vedea în scurt timp întreg itinerariul. Uranus, surprize, oportunități, originalitate și individualitate. Atenție, poate fi o perioadă în care să spui ceea ce gândești și tu, dar sub o formă care nu te implică în mod direct pe tine, ci doar situația. Să vorbești despre situația în sine pentru a putea ajunge la un consens cu ceilalți. Pentru alții dintre voi este vorba despre atracție foarte multă, despre evenimente neașteptate, despre posibilitatea de a întâlni pe cineva, despre a fi spontan. O nevoie de a fi spontan. Poate fi un weekend cu surprize. Iepurașii, începuturi, dorință, timiditate, o creștere neașteptată, o situație care se schimbă, dar situația la bază este pe o vibrație optimistă, pozitivă. Fertilitate, este și procrastinare pe de o parte, dar este și atracție și sexualitate. Pentru unii dintre voi poate fi săgeata lui Cupidon care vă lovește neașteptat, pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o relație din trecut care revine acum în viața voastră, nu neapărat omul care să vă bată la poarta casei, ci senzația, amintirea, să redevină cumva contextul respectiv parte din prezentul vostru pentru ca voi să vă schimbați părerea.
Și este o conștientizare, este în urma unei conștientizări. Pentru alții dintre voi poate fi pur și simplu vorba despre un apel telefonic, despre o surpriză de proporții majore, cineva să vă caute și să nu vă așteptați. Mai poate fi vorba aici pe planul relațional, clienți, parteneri de afaceri, prieteni foarte buni, să aveți parte de o surpriză din partea cuiva sau să fie ceva la care nu vă așteptați și în urma acelor evenimente să luați o hotărâre. Un weekend foarte plin. Să știți că este un weekend care deschide noi oportunități. La nivel financiar, avem 9 de monede, pajul de bâte, roata destinului și 10 de bâte. Aveți nevoie de un concediu. Pentru unii dintre voi este o deplasare în străinătate sau este un drum lung pe care îl puteți face. Pentru alții dintre voi este o nevoie de parteneriat și de echipă, de asociere cu cineva pentru a putea face față, fie planului financiar, fie efortului zilnic pe care îl depuneți. Pentru alții dintre voi este vorba despre o perioadă care va secat de energie și despre o regenerare, despre sprijin din partea cuiva. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre o călătorie alături de copiii voștri, ceva ce implică copiii voștri, o situație care v-a frământat. S-ar putea unii dintre voi să aveți provocări cu ai voștri copii. Copiii să fie foarte individualiști, foarte încăpățânați, foarte rebeli. Însă această situație se poate calma prin rutină, prin fermitate, prin respect. Să vedem ce încearcă să ne spună 10 de bâte. Regele de bâte, energie masculină, impulsivitate. Asul de monede și regina de spade, fermitate și claritate în mesajele pe care le transmiteți. Aici, orice s-ar întâmpla pe zona planului financiar la voi, este nevoie să spuneți clar cu subiect și predicat ceea ce gândiți, ceea ce doriți, care este dorința voastră, care este voința voastră pentru a o putea materializa și concretiza. Poate fi un acord, o negociere îndelungată care nu ducea nicăieri, care acum se încheie și se încheie favorabil pentru voi. Pot fi niște bani care vă intră în cont, niște bani pe care îi găsiți, niște bani pe care îi primiți, o oportunitate de afacere sau o mărire. Pentru unii dintre voi poate însemna pur și simplu că vă intră salariu sau că cineva vă întoarce o datorie. Iar pentru alții dintre voi, mesajul este precum urmează. Ai nevoie de o odihnă și de regenerare. Poate fi o mică provocare la locul de muncă cu cineva foarte încăpățânat, dar care până la urmă cedează. Nu neapărat această persoană, ci provocarea respectivă se dizolvă. Veți reuși să ajungeți la un numitor comun cu cineva de la locul de muncă. Iar pentru alții dintre voi sunt niște drumuri pe care le aveți de făcut, care s-ar putea să vă obosească, dar trebuie făcute și odată făcute terminați ceva. Uite, terminați ceva și veți fi mulțumiți. Mai poate fi vorba aici despre o decizie finală, despre o hotărâre, niște planuri pe care le aveți, le faceți acum, dar care să fie făcute pe termen lung. Și 7 de bâte, să vă spuneți și voi părerea. Să aveți curaj să vă spuneți părerea. Nu trebuie să luptați cu forță, nu trebuie să fiți impulsivi, ci prin vorbă bună veți obține ceva. Aici este o situație care se rezolvă cu blândețe. Veți dezarma pe cineva sau un conflict cu blândețe. Acțiune. Nu acesta este răspunsul cu impulsivitate, ci cu vibrație înaltă. Profesorat. Este un fel de perioadă în care trebuie să învățăm că nu prin forță, pentru că forța am avut-o pe vibrația lui 21 ieri. Eu am înregistrat jumătate din clip, însă n-am avut cum să-l termin din cauza zgomotului. Și aveam forța și puterea ziua de ieri. Asta înseamnă în felul următor. Forța ta vine din vibrație înaltă, nu din pumn, nu din încăpățânare, nu din înverșunare. Mai poate fi vorba și despre faptul că trebuie să lupți pentru o cauză, dar ai obosit. Iar pentru alții dintre voi mesajul este și cu siguranță vă veți regăsi. Nu lupta pentru această cauză sau pentru toată lumea. Nu este locul tău să te bagi în ceva anume. Retrage-te și ajută persoanele care au nevoie de ajutor.
fiind în urma pașilor lor. Nu tu în mod direct să faci ceva anume, ci să lași oamenii respectivi să se descurce, să fii doar acolo pentru sprijin și pentru suport. La nivel emoțional avem asul de monede din nou, uite 10 de monede, iar aici avem as de monede și 9 de monede care ne dau aceeași arcană, nebunul și 3 de cupe. Bucurie. Te apropii de o bucurie, ești în pragul unei situații care începe pentru tine, în pragul unei perioade liniștite, câteva zile de liniște. Alții dintre voi veți obține ceva, un lucru pe care vi l-ați dorit de foarte mult timp. Pot fi și achiziții. Pentru alții dintre voi aici, informația este precum urmează. Ai grijă ce îți dorești pentru că poți primi, însă există și o consecință și va trebui să te descurci cu acel deznodământ. Sigur că poate fi unul foarte bun sau te poți trezi într-o situație care în primă fază să te bucure, ulterior să nu știi cum să scapi de acolo. La nivel de sănătate este o perioadă bună. Pentru unii dintre voi este foarte important să vă hrăniți mintea cu lucruri pozitive, cu afirmații pozitive. Poate fi vorba aici despre tot soiul de semințe și despre o intoleranță, o sensibilitate la gluten. Să vedem ce aduce bucurie, ce spune acest 3 de cupe. O invitație în oraș, o veste, o situație care se rezolvă, o conversație, o împăcare, o discuție, mai încercăm sau nu? Asul de spade vă spune în felul următor, asigură-te că nu este doar în imaginația ta, este și epifania și momentul acela de aha, știu cum să rezolv, știu ce am de făcut, lasă că rezolv. 9 de bâte, am experiență, știu, am mai trecut prin asta. 9 de bâte ne aducem prin plan faptul că vine o perioadă de liniște. Se încheie o luptă, soarele. Soarele care este în aspect cu luna din Capricorn. Știi cum să faci, cu demnitate, cere și ți se va da exact cum am spus. Foarte, foarte interesant cum a ieșit astăzi energia și cum ne traduce mesajele din spațiul eteric, din câmpul de energie, infuzie solară, plasmă. Poate unii dintre voi aveți nevoie de o transfuzie de sânge, voi sau animalele de companie. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre regenerare, pentru alții dintre voi poate fi vorba despre dureri, articulații, cartilaje, colagen, despre mișcare, ceva suplimente alimentare în acest sens. Și inima, iubire, dorință, bucurie, afecțiune, împlinire, blândețe, uite, iertare. Cineva îți cere iertare, îți poate cere iertare, cineva reconsideră și regretă răul făcut și cearta avută. Un conflict care se aplanează. O energie fantastic de bună. Este o nouă șansă, un început. Hai să mai încercăm sau poate fi din senin. Aici cineva care apare în viața ta sau poate nu ești despărțit, dar este o perioadă în care cineva îți recunoaște meritele și îți spune știu cât te faci în relația asta, știu cât te zbați, știu cum contribui tu, acum este momentul să ne relaxăm și să facem ceva anume. Este și foarte multă pasiune aici, dar energia din acest weekend, prin numărul 22-23, judecata și înalta preoteasă, este așa ca și când simți, clar simțire. Avem și judecata și împărăteasa. Reconsideră-ți valoarea, respectă-te pe tine însuți sau însăți, sau lucrurile pe care pui tu preț. O discuție în acest sens care are legătură cu valoarea. Poate fi și o negociere unde prețul ajunge să fie corect. Poate pentru unii dintre voi este important acest aspect. Găsești ceva ce-ți dorești. Hai să vedem ce spun și talismanele până se apucă băieții ăștia de treabă. Le-am făcut o cafea mai devreme. Să fie calmi, să lucreze în liniște. Uite, în relația de iubire ceva devine mai clar, mai flexibil. O comunicare deschisă. Stai de vorbă cu cineva, ieși în oraș sau mergi la un eveniment. Este un weekend de liniște, de bucurie, armonie, discuții care te ajută să iei o decizie,
după ce ați analizat foarte multe lucruri, se ia o hotărâre. În acest weekend se ia o hotărâre. Poate fi vorba despre o deplasare, o relocare, o casă, conceptul de familie sau de relație. Te simți acasă, te simți liniștit. Uite, o invitație poate fi sau planificarea unui concediu, a unui... Oh, ce interesant! Te vezi cu cineva sau cineva te gândește, se gândește la tine cu multă forță. Și tu poți simți acest lucru. Incredibil. S-au dublat aceste două talismane care au o inimă aici. S-au dublat aceste două talismane care au foc, lună și stele. Soare, lună, stele. Un întreg. Se închide ceva în următoarea perioadă și se închide bine, o nouă călătorie. Așa cum ai visat. Poți face ceva ce ți-ai dorit de foarte mult timp și este ceva, te așteaptă o aventură, te așteaptă un început, o colaborare fantastic de bună, dar care până acum nu s-a întâmplat pentru că era nevoie de înțelepciune. Marte din Rac și Balanța, diplomație, dans, finețe, eleganță, sau un contract legal. Semnezi ceva, poți începe un nou loc de muncă, o negociere, niște acte în justiție, ceva se întâmplă în favoarea ta. Ai protecție, ai ajutor, poate fi și construcția unei case pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi este claritatea următorilor pași în viață. Ce interesant cum s-au dublat astăzi. Ieri am spus, sau alaltă, ieri, acum 2 zile, atenție la dublare, la o plată dublă. Se menține acea atenționare, atât că, uite, cineva te egalează. Dacă cineva ți era dator, simți că nu s-a închis o poveste, o situație, pentru că cineva nu a fost corect, situația se echilibrează în curând. Și va fi afacere încheiată sau, în sfârșit, s-a echilibrat acea situație. Pentru că, deși poate nu sunteți de acord în proporție de 100%, cu toate astea vei rezona cu cineva. La nivel de sănătate te simți bine, ești primit. Uite, vei primi un cadou care îți face bine, te ajută să te regenerezi, să te simți bine. Mâna destinului care lucrează pentru tine aici, ai un noroc, un talisman norocos, o șansă. Șansa. Exact așa. Asta e șansa ta. Dopamină. Nu-i serotonina. Bucuria, stimul, îmbrățișarea, împlinirea. Și dacă am zis dopamina, motivația ta. Țelul tău. Ceva ce-ți dorești tu poate fi al tău. Și aici este o inițială G. Ceva ce-ți încântă sufletul și ceva ce poate avea legătură și cu ai tăi copii. Această citire, această etalare poate fi aplicată și în zona copiilor tăi, dacă ai ceva provocări cu ai tăi copii. Stai liniștit, ai tăi copii vor avea o șansă, situația se va regenera. Poate fi un nou loc de muncă, o relocare, o mutare împreună, poate fi o decizie foarte importantă. Uite aici un partener, aici alt partener, poți întâlni pe altcineva, lăsa în urmă o situație care te-a epuizat pentru că viitorul tău poartă alt nume și alt prenume. Eu vă mulțumesc tare mult, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Mă retrag acum ca să predau ștafeta băieților care sunt la geamul meu și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Fac tot posibilul să revin săptămâna viitoare alături de voi, ori de câte ori am ocazia. Să fiți bine. Pa, pa!